Ba mai mult, am o prietenă care e arhitectă și face un feng shui spectacular. Cu legume deshidratate, sunt o nebunie. În plus, mai e și treaba cu rochia. Ce-ar fi să mergem să o probăm? Așa vedem dacă trebuie să modificăm ceva pentru mâine. Jade, uite, nu te simți prost, dar nu vreau nicio petrecere. Bine, dar scumpo, stai! E aniversarea ta! Aniversarea ta! Ești iubita lui tata, nu și mama mea, ca să decizi pentru mine. Scuze, n-am vrut! Thomas? Hei, ce cauți aici? Știi că lui Luca nu-i place să vii. Da, știu, e un frustrat. Cum să-l deranjeze verișoara ta preferată? Asta zic și eu. Cum să nu o placă pe cea mai drăguță fată din lume? Și cea mai simpatică? Și cea mai modestă. Bine, spune, de ce ai venit? A sunat tatăl tău. Vroia să știe cum se simte bunica. A vorbit jumătate de oră cu mama ta. Te-am întristat? Nu, doar că mai rău de atât nu se poate. În ritmul ăsta nu o să-l transfere niciodată din Spania aici. Nu-ți fac bine îmbrățișările celei mai simpatice verișoare